Mică elvețeancă și progresul ei la dresaj. Pe Freia v-am mai prezentat-o. E o fetiță de ciomănesc german, în vârstă de aproximativ 5 luni, nu mai știu exact, undeva pe acolo, care va pleca în Elveția și mai are puțin până încheie partea de disciplină de bază. A fost așa un program maraton pentru că am fost cumva constrâns de timp. La post. Ea e fetița care învață comenzile în maghiară. La post. E o fetiță foarte dornică de lucru. Ide! Ies! La post.